Balada Chiriașului grăbit. Autor George Topârceanu. Trec anii, trec lunile în goană și în zbor săptămânile trec. Rămâi sănătoasă cu coană, că-mi iau geamantanul și plec. Eu nu știu limanul spre care pornesc cu bagajul acum. Ce demon mă pune în mișcare, ce taină mă îndeamnă la drum. Dar simt că mă apasă pereții. Eu sunt chiriaș trecător. În scurtul popas al vieții vreau multe schimbări de decor. Am stat la mansardă o lună. De acolo, de sus de la geam, și ziua și noaptea pe lună priveam ca la teatru, madam. Când luna mi venea la fereastră, orașul părea că mă cheamă să-i văd în lumina albastră fantastica lui panoramă. Mai sus, într-o cameră mică, făceau împreună menaj un moș, un actor și o pisică. Iar dincolo, jos, la etaj, o damă cu vizite multe și alături de ea un burlac, un domn serios de la culte, cu cioc și cu ghietă de lac. De acolo, pe o vreme ploioasă, mi-am pus geamantanul în tramvai și abia am ajuns până acasă, pe Berzei, la conul Mihai. Țin minte și acum grădina, ferestrele unse cu var. În față sta coana Irina și în curte un fost arhivar. Vedeai răsărind la oaltă un colț luminos de ietac, pridvorul cu iedră înaltă și flori zâmbitoare în cerdac. Pe atunci înflorea liliacul și noaptea cădea parfumată, umplând de mirezme cerdacul. Și avea arhivarul o fată, stăm ceasuri întregi sub umbrarul de flori, așteptând neclintit. Că avea obicei arhivarul să sfărăie noaptea cumplit. Târziu, când se dă la o parte perdeaua, părea că visez. Și iar am plecat mai departe, de teamă să nu mă fixez. Străine priveliști fugare, voi nu știți că în inimă port o dulce mireazmă de floare, parfumul trecutului mort. Și-am stat la un unghi pe romană, țin minte, dar unde n-am stat? La domnul Manuc, o persoană cu nasul puțin curoiat, la doamna Mari, pe regală, oh, cum mă ruga să nu plec, mi-a scris chiar o carte poștală. Pe strada Unirii, la Șbec, pe Grant, lângă birtului Spierea, pe Viting, pe Tei, la Confort, m-a dus pretutindeni puterea aceluiași tainic resort. Că așa mi-e viața, o goană, și astfel durerile trec. Rămâi sănătoasă cu coană, că-mi iau geamantanul și plec.